Dragii mei, astăzi sunteți pe canalul meu și să știți că nu mă cheamă Voicu Ancuța. Ăsta este doar emailul lui mami, pentru că a fost telefonul mamei mele. Și cum eu l-am stricat, i-am dat telefonul meu ei și am făcut gen schimb. Și acum l-am pe al ei și na. Astăzi vreau să vă arăt jocul meu de Minecraft adevărat. Original, deci dau pe survival, normal, mapa, chestul, pentru că dacă dai mapa îți dă harta de la mapă și dacă dai bonus chest îți dă un chest cu ceva lucruri. Dacă dai steaua nu trebuie să mai scrie aici nimic. Așa, o să dăm asta care îți arată la ce strat ești. Acum o să se încarce cam greu, așa că revin când se încarcă. Așa, dragii mei, am revenit, dăm aici creează mapa. Wow, m-a dat direct într-un sat, cât noroc! Am mai pățit asta. Sunt un polițist, că am un skin de polițistă. Acum dau amenzi. Des. Acum o să dau amenzi. Să vedem ce mi-a dat. Iau dacă ce am nevoie. Deci, că văd că am deja un sat aici, nu cred că am nevoie de multe lucruri. Pentru că am și pensat. Mi-a ales pâinea și pensat. Topor. Nu cred că găsesc într-un sat. Aici merge. Copacii ăștia îi plantez acum. Hai să luăm și lemnul. Să nu-l lăsăm de pomană. Sau să lăsăm la altcineva. Ok. Cam atât. Jumate. Uite, un așa bună, porcușoarele. Ar trebui să stau amendă. Acum, scuze, trebuie să-ți iau cornița, că n-am carne. Wow, și ce rompare. Că văd că avea un nibi. Avea nibi ceva. Ok, aici nu e nimic. Nici un... Au, scuze. Nici un chest, nimic. Da. Ok, așa să nu fim nici vileze. Uitați-vă cât mor cu asta. La mami! Ah, mi l-a cerut. Asta. Știu, dar foarte bun. Eu iau. Nesimțiți. Voi vreți să luați. Ok, o să merg pe dealul ăsta. Ce urmă? Putem... Mamă, ce lucruri e pe aici, frate. Uite și ce lucruri mecheri sunt aici. 6 cartofi deja. Mamă. 4 emeralde. Și 6 meri. Cu almeri. Ok, luăm și 4 că avem nevoie. Ok. Papa. Cream că am căzut, mă duc în muntele alea sau... Este de... Ca să mă nu știu cum să zic. Hai de mine. Nu știu că ceva pentru Minecraft. Mi l-a șters și am descărcat ăsta fără bani. Să vă spun sincer. Ia uitați. Are de asta în cascadă, gen. Da, și am luat fără bani tot. Pentru că am luat după o aplicație Happy Mode, nu știu dacă o știți. Este o aplicație superbă. Dacă mă întrebați pe mine, cred că dacă sar de aici mor. Au, nu m-am de viață. Cred că sunt două. Wow.
Enderman nu e. Da. Hai băi, Enderman nu e. Da. Serios, frate, nu te pe o singură chestie. Și na. Ops, scuzați. Sunt porcișorii. Așa, mergem repede, ne uităm prin case. Mă fac, frate, uite, văd un envelop. Ne uităm până să poate mai găsim cât în chest ceva pe aici. Nu știu că chestia asta care mi place. Ce să faci cu mine? Poate ne chiar facem o casă aici până aproape. Ciudat. Foarte ciudat. Nu știu de ce nu vine partea cealaltă. Oh, nisip. Nu știu, e nevoie. Sunt nevoie pentru geamul. Care o să facem noi împreună. Văd și un sătean pe acolo, cred că face sport. Ce mai sport. Și eu la fel. Fugi. Ce tare, frate. Mă lovește cineva. Cine de tot mă lovește, frate? Uai! Are trident. Mă lovește. Tridentul la naiba. Tridentul. Cred că nu. Nu mi-a niciun. Am bătut degeaba. Aici cred că am fost. Aici. Da, am fost. Nu nimic. Acolo am fost. Acolo nu prea am fost în casă. Luăm pe aici. Wow. Hai. Nu știu ce să zic dacă aș putea acolo, poate ar fi... O să dăm și... știți, ca să nu pierd itemele. Game mod... nu mai știu sincer cum se numește, dar o să dau pe eu. O pisică! Cred că o să fac pisica mea. Am un pește. E distrus pe aici. M-am chinuit până acum ca să intru în casă. Și nu pot. Urcă, măi! Urcă, măi! Ups, scuze. Știu că n-am prea multă viață. Am pe aici ceva. Ok. Să zicem că putem, da? Uite așa. Serios, am venit degeaba, m-am chinuit degeaba. What? Ce nu-mi place. Au. Nu știu ce să zic pentru voi, dar nu cam mă uitați pe mine. Știu că în chestia asta nu prea e nimic. Dar nu. Stați doar puțin, că revin imediat. E cineva la poartă, imediat vin. Așa, dragii mei, am revenit. Era cineva la poartă și a fost... E nepolitică să nu ieși. Să lași omul să te aștepte. Și am fost la poartă. Vezi și mama mea. Da. Uai,
ieșit de noi. O să intră... Au, m-am apucat în ceva. Ok. Nu putem să intrăm sus aici. O facem putem intra și putem asta. Nu cred. De unde să ne intrăm? Dacă mai auziți ceva, este mama mea. Scuzați. Nu. Da, ce-am zis, scuzați-mă. Nu știu tare, că n-aude prea tare, tati. Adică aude, dar în casă și afară că spală, na. Dragii mei, cam asta a fost episodul, o să vedem, poate o să ne mutăm în sat, poate o să găsim altceva. E satul, nu să mai umblu, să umblu doar cu voi, vedem noi ce facem. Da. Și eu acum am terminat episodul, nu știu ce să fac până seara. Vă pup!